și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi o să ne jucăm un joc. M-am mai jucat pe jocul ăsta. Dar am mai făcut un video cu Tower of Fun. Fix cel de ieri. Mi s-a întâmplat o eroare mai înainte. Anume, mi s-a deconectat și am filmat. Iar în timp ce filmam, mi s-a deconectat și m-a dat pe alt server. Și a fost nasol pentru că trebuia să repornesc camera, așa că o să primiți video picuț mai târziu, din păcate. Da. N-am avut timp pentru că, da. Sunt și eu om, trebuie să mă mai uit și eu pe YouTube. N-am voie, pardon, n-am voie să mă uit pe YouTube sau ce? Sunt și eu om, frate. Cum voi vă uitați la mine, așa mă uit și eu la alți oameni. Nu? Ok, nu știu de ce am făcut așa, a fost ciudat. Băi! Hai! Vrei! Mă enervez. Ok, nici măcar n-a trecut 2 minute din video și deja mă enervez. Ok, e rău, e de rău. Nu din astea. Dă-mi invincibility, Doamne. Dă-mi invincibility. Hai că mai dă în astea 5 10 de secunde. Mai dă. Hai că da. Ok, deci nu trebuie să merg pe acolo. Ok, am înțeles. Ok, deci Good Mohans. Ce înseamnă Good Mohans? Mama, deci mama râde deci fac stand-up comedy. Adică, ce să mai Good Mohans înseamnă firar. Firar Good Mohans, îți spui firar. Gen. Hai, mai sunt 5 4 3 2 1. Hai să câștigăm. Ciao. Îmi place foarte mult jocul ăsta. Mamă, ce m-am speriat. Bă, dați-vă. Lăsați omul să țeacă el. Ce nu veți înțelegeți. Lăsați omul să teacă el. N-are voie să ce. Ok, pe unde trebuie să mergem? Ce aveți, mă, în camera acolo la mine? Ce aveți, mă, de țipați, mă? Ok, asta chiar e ușoară. Ușoară, eu zic. Easy. Nu cădea. Aoleu, câte-am. Băi, eu nu... Putem să merg pe alea. Ok. Nu. De fapt, mama, nu că... Nu. Magic Cocolix. Da. De curiozitate am citit și eu. Bă! Mamă, ce greu ăsta. E super greu, dar l-am mai trecut. Dar cu greu. Pentru că ca să-l treci ușor îți trebuie invincibility.
Logic. Pentru că invincibil ești invincibil. Adică nu mai cazi la chestia asta arzătoare care te omoară. Ca un fel de lavă. Poți să treci peste ea pentru că... Na. Ok, putem să călcăm pe asta dacă... Da, fetelor. Putem să călcăm pe chestiile astea. Asta e un fel de păcăleală un pic. Ce-am făcut? Nu știu ce-am făcut, dar m-am speriat. Aoleu, nu din astea. Orice, dar nu din astea. Că-s grele și multe. Și dacă cazi, ești mort. Păi, dacă cazi, ești mort, logic. Băi! Băi. Trebuie să merg așa pe două rânduri. Și o să-mi iau o veșnicie. Hai că trec eu și revin. Secvențe. Ok, am trecut. Aoleu, Alex. Of, mama. E doar vina ta. E doar vina ta. De ce mi-ai adus acest frescor? Iar ăsta. Și că easy. Hai că easy dacă For me, no. Valeu. Hai mai puțin, Adi. Hai că mai puțin. Da. Fix când trebuie să închid video-ul. Deci după 10 minute nu mai am voie să filmez pentru că spațiul de stocare face figuri. Am 96 utilizați sau mai mult. Da, telefonul ăsta îl folosesc foarte des, păcate. Știu că nu-i bine, dar odată ce l-ai, nu te mai poți opri. Da. Ok. Bun. Cam acesta a fost videoul de asta. Vă plăcut, nu uitați să dați un like, share și un subscribe. Și noi ne vedem data viitoare. Pa! Dacă am chelit.